ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 2 ianuarie 2013, aici la fxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis ziua de tranzacționare pe verde, deoarece s-ar putea ca Senatul SUA să ajungă la o înțelegere bugetară înainte de vârful fiscal. S&P a crescut cu 1,69%, Dow Jones cu 1,28% și Nasdaq cu 2,1%. În cazul în care nivelul de rezistență puternic de 2625 este străpuns, Nasdaq s-ar putea îndrepta înspre 2655. Dow Jones s-ar putea ajunge înspre 12.945 în cazul în care se menține peste nivelul de suport de 12.825. Dolarul american s-a tranzacționat mixt față de majoritatea valutelor principale, în contextul în care legislatorii se grăbesc să ajungă la o înțelegere pentru a evita vârful fiscal. Astăzi ISM Manufacturing PMI este estimat la 50,20. Pe piața mărfurilor, aurul s-a apreciat cu 0,4%, înghizând la $1.662, în speranța că se va evita vârful fiscal. În cazul în care metalul prețios străpunge nivelul de rezistență de $1.668, ar putea ajunge la $1.696. Țițeiul a închis ziua de tranzacționare aproape fără modificări, la $91,20 per baril. În cazul în care țițeiul străpunge nivelul de rezistență de $91,80, ar putea ajunge la 91,20. Euro s-a depreciat față de dolar, deoarece investitorii au mizat pe siguranța acestuia din urmă, în urma monitorizării progresului de evitare a vârfului fiscal. Conform retragerilor Fibonacci, euro-dolar a atins nivelul de suport de 1,3170. Iar dacă acest nivel nu este străpuns, perechea ar putea crește înspre nivelul de rezistență la 1,3250. Euro ultima valoare 1,3182. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar, deoarece există speranță că se va evita vârful fiscal. Lira ar putea atinge nivelul de rezistență la 1,6270, iar indicatorul RSI semnalează un momentum bullish. Astăzi, Manufacturing PMI se estima la 49,20. Lira sterlină, ultima valoare, 1,6250. Dolarul canadian s-a apreciat față de dolarul american, deoarece există îngrijorări privind negocierile bugetare din SUA. În cazul în care străpunge nivelul de rezistență de 0,9965, perechea va menține momentul pozitiv înspre 1. Dolar american, dolar canadian, ultima valoare 0,9955. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.